Despre faptul că acest război ne afectează și pe noi. Știu. Scumpiri la Eu, gazele, Maxim, o electricitate. Știm că războiul, da. Nu înțelegem, nu înțeleg eu. Eu, una, nu înțeleg. Atâtea ajutoare din după graniță, atâtea, să auzi la televizor. Ajutoare pentru Moldova, ajutoare așa, ajutoare așa. Da. Dar de fiecare cauza așa scutire, nu înțeleg. Uitați, pe 24 februarie 2022, Ucraina a fost atacată din sud, din est, din nord, de peste toate părțile. A fost invadată și a fost ocupată. Acum ei au respins din partea din Kiev, din Harkov și din partea din Kherson. Da. Dar tot este luptă acolo. Și din Donetsk și Lugansk, acolo prezent se duc cel mai grele. Și din cauza asta cerem o petiție. Dumneavoastră aveți dreptul de constituțional, un drept fundamental al omului de a scrie petiții, adică scrisori, formulate doar în numele semnătorilor către autoritățile publice. Deci asta este o formă de o scrisoare și prin acest fel de scrisori cerem susținerea poporului ucrainean. Dumneavoastră, ce părere aveți? Ați auzit despre această știre? Am auzit, dar nu mai dau nicio soare, nici că nu ne dă nimeni mie. Să ieșim din crizisul și din nevoia asta care suntem acum. De scuntirile, de greutățile, de toate care le avem. Dar vă dați seama, până nu se inițiază războiul, nu să avem aceleași prețuri și la gază și la energie electrică și așa mai departe. Până nu se liniștește toată chestia asta, pentru că de acolo s-a început. S-a început odată cu pandemia, dar după asta au început să normalizeze tot și au dat bomba asta cu războiul. Asta a ridicat și mai mult prețurile. Că Moldova le dă la cetățenii refugiați, le dă câte 2000 de lei. Dar nu le dă Moldova din bugetul nostru de stat, le dă Moldova prin granturi europene. Europa a transmis bani în bugetul noastre și de aici se duc mai departe, se distribuie la refugiații ucraineni. Pentru că vă dați seama, dacă am fi fost noi, sau dacă acum, în momentul de față, nu ar ține piept armata ucraineană, nu am fi invadați. Exact la fel cum a fost la noi în 90. Eu și așa mă tem să știm și noi. Nimeni. Eu și așa mă tem să știm și noi. Sunt 30 de state care sunt incluse în NATO. Și țările Estonia, Lituania. Da. Și dacă un stat este amenințat sau este un atac asupra lui, toate cele din jur îi acordă un ajutor. Cum credeți? Republica Moldova ar fi bine să adere și ea la NATO? Eu nu sunt contra, eu de pildă, eu nu sunt contra că astea să avem ajutori, pentru că noi suntem, țara așa mică și trebuie astea, un sprijin. Dar pe baza la America tare, mă tem că unii e atât. Să știți că NATO nu înseamnă America. Uitați aici forțele din regiune. Avem aici România, da, care este membru NATO și este protejată de NATO. Uitați aici, doar unele din forțele sunt americane. America poate 30%, 40% din forțele armate NATO, mai ales în Europa, unde practic sunt europeni, o mulțime de europeni. Nu sunt contra și la Dar de unde? Pentru că noi suntem o țară pașnică. Petiții care trimitem în Parlamentul Republicii Moldova despre armată competentă, să avem. Așa cum avem nevoie de poliție, de pompieri competenți, avem și nevoie de o armată competentă care să aibă SNIAP-ul dezvoltată. Și cerem ca să se investească în armata noastră, să fie armată profesionistă, ca carieriști și tehnică, rezerviști pregătiți, tineretul să fie pregătit. Adică să se facă armata cum se cade, nu cum acum. O remarcă. Băiatul meu a învățat la Academia Militară din Chișinău. Și mai cea mai. Da. Și eu chiar tare am vrut că să rămâi în țară, să ai pe patrie. Ei nu sunt niciodată finanțați. Eu sunt de acord, asta e 100%, vă puteți 101.